Salut, numele sunt Sebi și bine v-am găsit la un nou episod de SAM. Am intrat pe România Super Sant ca să mă joc un pic. Așa. Nu pot ști chiar un nou episod, că e chiar primul episod pe acest canal. Tu. Stă tună un pic. La rămas. Culoare. Verde așa de bine. Și hidraulică, asta e. Dăm enter. Dăm pe H. Și aveam eu o vilă care îmi plăcea foarte mult. Suntem pe RSS aici, acum. Nu, aici mă mașini de morți. Asta. Asta parcă da. Vedem dacă e. Am făcut acest canal deoarece mi-am băgat Windows-ul și nu am mai putut să intru pe canalul ăla. Aici văd ce am de pierdut. Nu, nu e aici. Nu e. Iubitul meu. Nu poate. Asta e și bine. Slave. Nici asta e. Tu-ți gâtul mătii morții. Mai știu unde dracu era. Era o video când era și mare, care cumpărase Belgia. Trebuie să deschidem morții. E că mă duc aici și mă duc degeaba și nu e asta. Eu am pula ăla. Așa n-ai ieșit. Scriem asta. Oare știi Moises? I-am pus să descarce chiar acum, are 60 giga, o să descarce în câteva, nu câteva, să zicem o oră. GTA 5 și o să încep o serie de muie de la. Este super șmecher, frate. Are o grafică de... am cumpărat din Altex GTA 4. Call of Duty Modern Warfare și
NFS park. Hai că te rog. Haide. Haide. Să zici Sabrina? Gâte-o mai. N-am venit de nici. Așa. Și muști ăștia, oricum nu răspund. Bine, mai sunt unii de treabă care răspund, dar mai sunt și muști care nu e mă nici aici, frate. O venim deja până la mână ăsta aici. Vedea undeva la apă. Undeva unde e apă în pula mea. Toma, băi, tot pe aici. Oricum, mă prind pe adarea asta. Nu, nu ai cum să fie aici, am fost. Hai, ia. Ce cură, ce pula mea. Băga mea și... la moții tăi seama. Învârtesc aici, cam muia. Pus pe pauză deoarece mi-a sunat telefon, m-a sunat unul pe un băiat cu purcică. Ah, băga mea și pula să mă. Ah, asta cred că e mașina Turismo și dăm așa. Tun. Gata, frate. Acum în caz că îmi bușez mașina să ia foc, pot să o găsesc așa, de gândă. Cred, adică. Cred că pasă. Da, uite. Am revenit, am avut și treabă. În pula mea. Căuta ceva. Am toate punctele astea colorate și sunt oamenii pe. Asta e care asta e. Asta o de ce. Așa, mai bine.
Băi, aici nu. Aici. Și nu e la mea. Așa. Care floarea e pula mea? Uite fătă în mult. Deci asta era unde am marcat eu. Asta e A. E aeroport, dacă nu înțeleg. Nu mi se pasă. Ia, mai bună mie. Ia, fata e floarea. Poate ieși că e frumos. Așa. Bă, da. Asta e bă. Unde pula mea de ce? Că era bună. Era șmecher. Hai să sloboi. Simptomi. Coloare. Nu pot să zic culoarea asta. Păi cam asta a fost episodul, am fost Borna, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Pa! Aia e. Ah. Asta e.